Salut! Astăzi este joi, 23 septembrie 2021. Astăzi m-am pornit voi face o trail running de la Cazilete. Și iată eu primul video cu camera mea GoPro nouă. Mă aflu în oraș, la Torino. Până la Cazilete mai am vreo jumătate de oră și cred că astăzi ridicăm un del ușor. Încerc să fac un trail running împreună cu caminata nordică. Asta înseamnă o plimbare cu bastoane, ca un fel de fugă, dar o fugă folosind bastoanele. Cred că undeva o oră cu bastoane și pe urmă fără. Azi eu zic destul de noros. Peisajul nu voi vedea. Nu ca tare, nici nu mă sunt uitat sus. La 1000 de metri. E poate mai la amiază va ieși soarele. Ziua de azi cred că va fi favorabil. Înainte de sezonul de schiat, puțin trebuie de încălzit picioarele, mușchi. Vara era prea cald de fugă. Vara la mare. Iar acum în septembrie puțin alergat. Mă pregătesc de sezonul de schiat. Și dacă de alergat la un deal, asta e încă și mai bine. Eu, spre exemplu, alerg și pe asfalt la parc și pe pistă la stadion și chiar
și lângă mare, lângă pădure. Dar anul ăsta eu încă nu am alergat la munte. La munte alergarea are un rezultat foarte pozitiv. El încălzește bine picioarele și le întărește. Pentru schiuri asta e cel mai bun antrenament. Iată în cale se vede Colea Musini. Nu știu dacă se observă crucea sus la colț. Eu cu ochiul liber o văd. Pe cameră, nu știu. Și mai am până la Cazilete undeva 5 minute și eu am ajuns. Это vârful eu l-am observat încă de la Rivoli. E destul de abrupt. Distanța nu e lungă, dar e cam abrupt. Sunt două cărări care se poate făcut de la Cazilete, pe care se poate alergat. Cred că una voi face când voi ridica dealul și alta când voi coborî. Cu GoPro îmi vine mai comod să filmez decât cu telefon. Cred că și calitatea video va fi mai calitativă. Iată, intru în Cazilete. Vedeți, Alpinianul se termină și se începe Cazilete. Eu trebuie să ajung la stadionul sportiv, acolo este o parcare și de acolo pornesc turul meu la munte. Cazilete centru. Chiar dacă am trecut pe aici, dar locurile nu prea le cunosc. Adică stadionul în ori, cimitirul ne se află. Dar cred că nu știu, îl voi găsi. Și atât cât mai aproape de Musini, cu atât îmi pare mai abrupt. O, iată văd stadionul, cimitirul și îngani sportivi. Iată aici, lângă. Iată, mă ridic mai sus. La Palmieri cresc și la 400 de metri. Da, 100 de metri nu e tare mare diferență de temperatură. 18 grade ca și la Turin. Și iată în cale vine prima parcare. Da, aici e un stadion sportiv, nu știu. Cred că eu de aici voi lăsa mașina. Și în vale este parcare. Intrăm la parcare mai mare. Impianti sportivi. Iată, parcare. Este și un bar aici, din caz că vom avea sete. Și iată, am observat niște cicliști, cred că cu bicicletele freeride. Aici noi vom lăsa mașina la parcare.
Este un obstacol. Și iată, uitați-vă parcare. Iată, veniți vârful la care trebuie de ajuns. Vezi, în primăvară, copacii încep a lăsa frunze. Parcarea mare. Undeva vreo 200-300 de mașini. Și acum eu mă schimb în formă specială de trail running și m-am pornit. Iată, eu m-am schimbat, mi-am pus la urechi un fel de protecție pentru urechi. Data trecută, după bicicletă, m-a tras curentul și o săptămână am stat în pat cu dureri de urechi. Iată, eu astăzi voi face o plimbare nordică. Pentru asta îmi trebuie. Am luat bastoanele de la Swix și mi-am luat cu mine și un rucsac. Am prins o apă, undeva 1 litru, care voi consuma prin așa un tub. Și eu m-am schimbat în formă de fugă. Iată, vedeți, maiou nou, meu T-Rex la Adidas, pantaloni tot noi și încălțămintea trebuie să fie numai decât cu așa un fel de ghimpe. Prima eu ce voi face asta e o plimbărică vreo 5 minute și apoi o gimnastică. Eu gimnastica nu voi arăta. Dacă aveți întrebări față ce fel de gimnastică înainte de trail trebuie de făcut, eu aș putea să vă dau, să vă arăt gimnastica mea și un sfat. Cum prima de alergat, ce trebuie de făcut, ce fel de încălzire. Nu, eu, desigur, nu stare maestru în asta, dar oricum. Ok. Iată, am luat totul și m-am pornit. Iată, eu m-am pornit, am lăsat mașina și de aici voi țin în direcția Colle Musini. Forbice da seta e coltelli da prosciutto. Donne, è arrivato l'arrotino e l'ombrellaio. Aggiustiamo gli ombrelli, ripariamo le cucine a gas. Abbiamo tutti i pezzi di ricambio per le cucine a gas. Iată, eu am concurență și vedeți aici direcție cu bicicletă там. Este pe așa carte. Dați-mi sus. Vedem. Cartea de Musine, dacă o găsesc aici. Da, aici atâtea denumiri. Comune de Cazelei. Sant'Adac. Dar vedem acolo Monte Musini, uite pe sâmburile astea. Prima, Monte Musini. Voi apreciat. Undeva vreo 3-4 km.
E abrupt, uitați și de abrupt. 700 de metri direct pe spate. Uite satul Cazeleti. Ciao. Devo andare a Caselletti, a No, alla Colle Croce. Musini, Beh, alla sei Croce. già stato alla Croce? Mai. Ma la sai la strada? No, ho visto che sono due strade. No, ce n'è solo una qui andare su. Solo una, ma un'altra così. No, bisogna andare dove c'è il Piandomini, attraversare le montagne, ma se uno non la Fugge, conosce, Fugge. non arriva mai più. Mentre qui, gira a destra, no? Inizia, vai su dove c'è quella chiesa, vedi? Lassù c'è una chiesa, si chiama Sant'Abaco, 800 metri, in pavé. Poi da lì c'è il sentiero che va su, in certi punti anche un po' bruttino, il sentiero, ma hai intenzione di andare fino in punta? Sì, arrivare Sì? su. Ma mai sei andato alla Croce? Non mi ricordo, forse mai. Ho fatto una croce qua, C'è ma... andare su? Scusi? Quanto pensi di impiegarci andare su? Ma non lo so, io vado piano, non che Sì, vabbè. troppo forte. Io nel 78 avevo 44 anni, Sì. l'ho fatto in gara, Sì? andare in punta al Mucine partendo da sotto dove c'è la banca, che c'è quel pezzo di salita, e scendendo lì dove c'è quei tralicci lì, un personale, ciao, un personale di 51 e 11 secondi. L'ho fatto tutto il giro 51 minuti, e 11 secondi. andata e ritorno. E ritorno, sì. E sono arrivato ottavo assoluto, secondo dei veterani. Ah, ma era già un veterano. Avevo 44 anni, io parlo del 78, io adesso ne ho 87. Adesso te vai lì, vedi? Sì. Qui a sinistra inizia la salita col pavé va su dove c'è quella chiesetta lì. Dopo la chiesetta c'è tutto il sentiero che va su un po' bruttino, però se vai su con calma impiegherai un'ora e mezza. Un'ora e mezza. Se vai su piano piano, sì. Correndo un po'. No, non puoi correre lì, è così. Ah, è così. Uso i bastoni. No, ma non riesci a correre. Lì che si mettono a correre sono i podisti, quelli che vanno forte, che anch'io correvo una volta. Adesso, l'ultima volta che sono andato, penso, tanto per darti un'idea, nell'80 è stato. Cioè, quando io ho compiuto 80 anni, la FIDA non mi fa più fare le gare in montagna. Io posso fare anche 100 km, ma non in montagna, perché loro dicono, noi siamo assicurati, facendo la discesa non hai più quell'agilità, ti fai male. E voi a 87 anni 87 può fare continui. 100 km? Correre? Sì, posso fare tutte le gare, meno che le montagne. E l'ultima gara quale ha fatto? L'ho fatto 15 giorni fa, in pianura. Quanti chilometri? Quanti chilometri? 10 a Novara. 10? Sì, E quanto si è impegnato? A fare i 10 km ho impiegato 58 euro, perché adesso io viaggiavo a 3,30 al chilometro, adesso 9 minuti, impiego 9 minuti, 10 minuti. Al chilometro? Se la gara è 10 km, allora lì Sono che è tutta un'ora e pianeggiante. mezza. No, sotto l'ora sempre, perché c'è un tempo massimo. La FIDA dice tu devi arrivare rispetto al primo tanto dopo. Se vai sei fuori, sei squalificato, ti squalificano. Ah, No, poi io faccio sempre il primo, perché della mia età non c'è più nessuno, figurati. Che Però poi, giovani ha vinto qualche medaglia? io guarda, a piedi ho già fatto 250.000 chilometri a piedi, e prima ho fatto oltre 200.000 chilometri in bicicletta, che io correvo, se no Fausto Coppi. Giro del mondo non l'ho fatto. Il giro del mondo l'ho fatto non so quante volte, E come si chiama? ma io mi chiamo Bello di cognome, Bello anche se sono brutto. Bello Renzo. Bello Renzo. Sì, se tu vai a vedere sul televideo, vedi che c'è il mio nome di sopra, che mi hanno intervistato più volte. Comunque io voglio dire, no? Io questo video lo metto su YouTube, sul mio sì? canale. Ah, ecco. Così lo vedono magari
sono nuovo canale e ho solo... E lo diciamo- posso vedere anch'io? Sì, Sì? Come si chiama? YouTube. Ah, YouTube. Sai Ecco. quella che internet vedi... Ah, sì. Beh. Però non so quando lo metto. Poi... Bene, dicevo, no? E tanto per finire lì, che io ho un 51,11 nel 78, avevo 44 anni. Poi, siccome che facevo l'ultima gara a Susa, la Stellina, la chiamano, il campionato del mondo, sono andato 3 volte sul Mugello una settimana. Tanto per farti vedere la differenza che c'è avendo un'età più giovane. La prima volta ho impiegato solo a salire 1 ora e 12, quando avevo fatto 51 con tutto il giro. 51 km? No, ho impiegato 51 solo minuti. Da qui... No, 1 e 12. A 1 ora e 12. La prima volta che sono salito in una settimana sono salito 3 volte perché facevo l'ultima gara e poi non mi facevano più fare le gare. Ho impiegato 1 e 12. 3 giorni dopo ho impiegato 1 e 8. La terza volta impegnandomi ho impiegato 1 ora solo a salire. Quando io ho un 51 e 11 facendo tutto il giro, no? Ma nel 78, quando avevo 44 anni. Tanto è vero che quando sono arrivato in punta al Musinè c'era una persona, io sono arrivato così perché da 1,12, 1,8, 1 ora, però più di così non riuscivo a fare, faccio io scherzando, scusi lei è San Pietro, quello mi guardo di brutto, proprio di brutto, si è girato, si è messo la mano sulla fronte e io ho capito quello che voleva dire. Da quando ha lasciato il manicomio libero a Colegno sono tutti fuori, io ero lì per dire guarda che è una battuta che ho fatto per sedere. Comunque io continuo a questa età a fare le gare, però arrivo sempre negli ultimi, ma devo arrivare in tempo massimo. Sì, perché sono più giovani, di 60, 70. Ma no, ce n'è di vecchi come me non c'è nessuno, si può dire. Ma sono tutti ragazzi giovani. Se io vado in pianura ci sono 1200 persone, su per le montagne al massimo siamo sempre in 120, 150 al massimo. Ma lì però le gare in montagna io non le faccio più. E qualsiasi cosa posso fare. E ecco. E se adesso tu vai su, che vai su con calma, io calcolo che senza dormire impieghi 1 ora e mezza solo a salire, perché adesso qui sopra... No, io un po' correndo, un po' camminando. No, non riesci a correre, no? Riesci se fai 3 metri, chiunque riesce per 3 metri, ma è troppo ripido. è tutta... Tu vai fino a... Qui c'è una chiesa, si chiama Sant'Abaco, no? Andare su lì, un po' larghetta, ci si va, c'è il pavé, no? Ma poi inizia il sentiero c'è e non c'è, ma però è sempre quello che va su, è brutto, c'è le pietre, questo e quell'altro, non è che si può mettersi a correre. E arriva poi in punta, poi se invece scendi sempre dalla stessa parte, se invece scendi dall'altra parte, vedi dove c'è quel traliccio lassù? Sì. Ecco, lì c'è il sentiero che scendono giù. Pensa che il primo che è arrivato qui, c'è ancora il record adesso, io parlo proprio con la gara che avevo fatto io, 44 minuti, io avevo fatto 51 e 11, e il primo, però è arrivato prima, si chiama Uria, Felice, e vive, sta bene, ma non corre più però lui. Era un campione d'Italia, del mondo. È più, 15 anni più giovane di me. Io che ho una certa... Al 16 febbraio ho fatto 87 anni, io continuo a correre perché vado spesso fuori, anche Mondovì, Vercelli, vado anche in Liguria, in Lombardia, mi porta la società. Io corro per l'Atletica Susa di Susa. Ecco. E lì non ti fanno fare più le gare perché loro dice voi siete assicurati, non avete più l'agilità, vi fate male e noi... che a noi che voi arrivate negli ultimi e ci tocca ancora pagare e non mi fanno fare più le gare. Ma lei ha vinto qualche gara? Allora, di maratone, di 42 km ne ho fatti 104 e ne ho vinti 18. 104 ha fatto? 104 e ne ho vinti 18. Ma qua in Italia, anche all'estero? Ciao. Anche all'estero? Sì, ne ho vinte. Una è in Svizzera e una è in Francia, a Lione, di maratone. Gli altri li ho vinti qui in Italia. Poi ho fatto già 3800 km e sono sempre arrivato nei primi 15. Di quelle ne ho vinte 3. Una a Lione di 100 km, una in Brianza. 100 km in una giornata? Una giornata, impiegavo 7 ore a fare...
Tutta la giornata? 7 ore impiegavo. Se partivamo alle 8, prima delle 4 noi eravamo già arrivati. Io ho fatto 11... Ma era una Coppa del Mondo o Coppa Europea? Sì, tutto quanto. Ho fatto 11 volte la Torino-San Vincent, 100 km, sempre arrivato nei primi, ma non sono mai riuscito a vincere quella lì, no? Perché lì arrivavano da tutte le parti del mondo, c'era Don Rees, tanto per dire, un scozzese, il tedesco Urbach, il belga Kemper, no? E poi c'erano gli italiani qui, che ce n'erano 5-6 che davano forte. A me mi hanno fatto l'offerta, la Fidel di Roma, ma io parlo ancora del 76, se volevo girare tutto il mondo a farli 100 km, io però dovevo licenziarmi dalla Fiat, io lavoravo alla Fiat. Ho chiesto alla Fiat se mi dà il premio, no, lei se va via non ritorna più alla Fiat. Mia moglie dice, te vai a fare 100 km in Stati Uniti, in Australia, stai via 6 mesi e io mi devo cercare l'amante, allora, e non ho potuto, no. Però mi avevano fatto l'offerta di fare una 100 km, attento, una 100 km ogni settimana, no? Quando io ho fatto la Torino San Vincent c'era Le Petit e Le Breton, che era insieme a me, poi è arrivato un po' dietro. La settimana dopo lui andava in Svezia a fare una 100 km, era da sposare. Dice, io mi diverto, non mi alleno neanche perché tanto faccio sempre 100 km ogni domenica, e lui in media faceva sempre dalle 8-9 ore. Io il mio tempo migliore sono 7:24:35. Ma dopo 100 km quanti giorni di pausa devi fare? Niente, il giorno dopo faccio subito 30 km per sciogliere il muscolo. Il giorno dopo che io faccio 100 km, perché i miei allenamenti erano così, di un minimo di 18, un massimo di 50 km una volta alla settimana. Hai capito? E al giovedì io facevo la pista, tanto per darti un'idea, la pista cos'era? Erano 5-6 km di riscaldamento, poi andavo in pista, facevo i 200 metri al massimo, i 400 al massimo, 200 lento, 800 al massimo, 200 metri piano, 1200 al massimo e poi 200 al piano. E quello lo facevo dai 6, 7, 8 volte ogni volta. E fai il conto, no? E poi finito quello facevo altri 6-7 km di scioglimmuscolo, così che arrivavo sempre sui 25-30 km. E una volta a settimana facevo così 18 km tutti i giorni e 50 km una volta alla settimana. Il totale era sui... In media al mese facevo sempre dai 650 800 850 km al mese. Di corsa solo? Sempre di corsa, perché allora quando io viaggiavo a 5 km andavo piano a 5 km, mentre che adesso vedi che ci impiego 9-10 minuti a fare un chilometro, ma adesso ho 87 anni compiuti, 16 febbraio di quest'anno, e allora ero giovane. E quando io ho corso in bicicletta, tu devi pensare che sai chi era Fausto Coppi? Non lo conosci Coppi? No, chi è? Ma è una leggenda, un ciclista. È morto nel 1960, che è andato in Africa. Come ciclista so c'è Bartali, Mers. Senza capelli. Cipolla. Ah, ma Cipollini no, c'ha i capelli. Cipollini ha vinto mondiale anche, ma non corre più. Che è morto anche, era morto, no? Anche. Sì, nel Giro d'Italia lui ha fatto il record, ha vinto 42 tappe, Cipollini. Ma adesso se te lo fai vedere a qualcuno che ne capisce di qui italiani, lui sa chi è. Io ho iniziato a correre in bicicletta a 14 anni. La prima gara che ho fatto era partito da Miana a Torino, 60 km, ho fatto la gara a 60 km, siamo arrivati in 5, sono arrivato quinto io. E sono tornato indietro a 14 anni. Poi dal 1948, poi 48, 49, 50 andavo avanti così. Sono poi esploso nel 1952. Nel 1952 ho vinto 18 gare, no? Quasi tutte per distacco, andavo forte in discesa io che andare in salita.
E nel 1953 sono passato professionista alla Freius di Torino, la quale mi ha mandato a Varazze, un paese in Liguria, che allora faceva caldo, qui faceva freddo, là faceva caldo. E lì c'era la squadra di Fausto Coppi, e Coppi era alloggiato a Voltri. A Voltri alle 8 era lì, e andavamo da Varazze fino a Sanremo, Ventimiglia e tutto quanto, no? Per un mese. Fausto Coppi è quello che ha vinto 2 giri d'Italia, 2 giri di Francia, la Parigi-Roubaix, un sacco di giri di Lombardia, insomma, è noto, è molto noto. Di dove siete? Io sono moldavo. Moldavo, ecco, quindi è perché poi sei giovane, quanti anni hai? 25, 22? Io 39. 39 e sei molto più giovane però. Sì. Liviglia. Per questo io faccio sport, Ah, per ecco. sembrare un po' più giovane. Ma abiti qui adesso in Italia? Sì. Ebbene, Però io non faccio tanto, io solo per un po' di giovenile. giovanile in che senso? Di... Di fare un movimento per tenere il peso, tutto. Sì, sì. Quanto pesi? Adesso sono 87. 80? 88, 87. Beh, sei del mio peso. Io che sono più piccolo penso così perché invecchiando poi si ingrassa. Io mangio e bevo e sto benissimo, e se non mangio non riesco a correre, perché adesso sì, sì. sto camminando qui, perché oggi faccio poco, no? Ma se no tutti gli altri giorni, anche adesso, io in media io faccio da Cosa 7 mai- a 18. Qual è la sua dieta? No, io allora, il pesce non lo mangio perché non mi piace. Il pesce. Pesce, mai. Pesce. Mai non ha mangiato pesce. Sì, ma non lo mangio, solo sentire l'odore mi viene il vomito. Ecco, non lo mangio. Carne ne mangio poca, e mangio molto fagioli, patate, tutte le verdure. Così tutte tutta quelle la robe vita? lì. Da piccolo ha mangiato più verdura, frutta? Sì, anche perché in tempo di guerra io da piccolo i miei genitori stavano abbastanza bene, perché mio padre aveva una segheria con 22 operai e non ci faceva mancare niente, no? Ma allora non c'era tutta la roba porcata che c'è adesso, c'è un sacco di cose. Tu prendi i dolci, tu mangi i dolci, diventi un pallone subito così. Sì. Allora a me piace molto i dolci, e infatti prendo il caffè di orzo con i biscottini, eccetera, eccetera. Però io mangio sempre pasta asciutta così, verdure, molte verdure, il grasso quasi mai, il grasso. Io non metto la carne a friggere così perché fa male, no? Il grasso, cioè il grasso e il fritto, ecco, evito quello. Allora io sono arrivato a questa età qui che non ho niente. L'unico disturbo che io ho, posso dire, dall'età di 23 anni, no? Io ho le migragne qui, quasi tutti i giorni ho mal di testa. L'altra volta sono andato e mi ha preso il corrente. Ah, vento. ecco. Ho avuto mal di orecchie. Ma è una cosa Ho passeggera. preso quella. questa roba. Ho Ah, messo sopra ecco, per orecchie. quello, sì. Sì, perché forse tanti anni fa non facevano dei capelli o Ah, ecco, sì, o sì. la gola, non le avete una volta. Una volta, no, c'era niente, c'era. si figurati, in tempo di guerra poi, ecco. E quindi io evito di fare, però fisicamente io sto bene, non ho mai niente, mangio e bevo, e sono arrivato a questa età qui. Questa emicrania, sono andato a fare una visita nel 1972, avevo portato mia suocera a Biella, e lì c'era un professore, un luminare, un tedesco, Kleiner, e gli ho detto: guardi che io ho sempre mal di testa dall'età di 23 anni, avevo già una certa età. Allora mi ha fatto le visite, sai cosa mi ha detto? Che ciao, e mi dice: la tua emicrania, no? Mica sarebbe mal di testa, no? Te la porterai fino alla morte. E io ho detto: ma cosa mi dici così? Sì. Mi ha detto che il mio cervello lavora 24 ore su 24, no? Lavorando su 24, io mentre adesso ti sto parlando con te, io so già quello che devo dire anche dopo, no? E il cervello è così. E si stanca, stancandosi ti porta all'emicrania. E mi ha chiesto che pastiglie dopo. Io ho detto gli Optalidon, sarebbe dei confetti rossi così. Adesso prendo le Brufen invece, no? E allora mi ha detto di prendere queste pastiglie. Quando vede che gli viene l'emicrania, lei prende subito, perché arriverà un giorno che lei va via con la testa storta.
E io da allora, dal 1172, mi viene quasi tutti i giorni mal di testa. Non dico che ripeto tutti i giorni, ma quasi sempre. Prima prendevo le Otalide, adesso le... E quindi, ma non è che viene forte, no. Però io sono abituato a non avere niente che per poco che mi viene mi dà fastidio, mi disturba. Ebbene, sono arrivato a questa età e non c'è niente. È normale alla sua età che No, tutti no, i no, vecchioni no, hanno perché dice diversi problemi. sì, gli scienziati perché hanno emicrania? Perché loro studiano Sì, tanto. il cervello. Comunque io è successo che dopo 2 anni, pensa, dopo 2 anni, questo mi ha detto, a meno che lei non diventi deficiente cosa vuol dire? Che il cervello non, non capisce più niente, allora ti passa l'emicrania. Io dopo 2 anni non lavoravo alla Fiat, era 45 giorni che non mi veniva mal di l'emicrania, ero preoccupato perché ho detto qui sto diventando deficiente e non me ne sono accorto. Allora io chiedevo alla gente lì come mi vedi, il solito bastardo così, perché io avevo un lavoro che facevo multe eccetera, no? Alla Fiat. E finalmente una mattina alle 8 mi sembrava che mi veniva un po' di emicrania. Alle 11 un forte mal di testa, dopo 45 giorni vado alla macchinetta, mi prendo 2 Otalide, volevo prenderne 4, poi è meglio prenderne 2 adesso, no? Prendo il caffè e mi metto a sorridere, uno passa e mi dice, ehi bello, perché ridi, sei contento così? No, sono cose mie, no? Questo ha insistito e io dico, vuoi proprio saperlo? Sono così contento perché mi ha preso un'emicrania talmente forte, sai cosa fa? Quello si gira e fa, è diventato deficiente. No, guarda che è il contrario. Allora gli ho spiegato, perché se io divento deficiente mi passa l'emicrania, se mi è venuto il mal di testa vuol dire che non sono ancora deficiente, sono tutte cose, insomma, no? Comunque io ho fatto 3 giri d'Italia, ero gregario di Ferdi Kubler, lo svizzero, ecco. Io lo aiutavo molto in salita e in discesa, che andavo fortissimo in discesa io. Poi a un certo punto io rallentavo perché poi lui faceva e ha vinto un Giro d'Italia, un Giro di Francia. Aveva la bici più forte lui. Eh? Aveva la bici più forte. No, erano campioni, questi qui erano campioni. Guarda che se non mi prende, No? No. ecco, no, questo qui è fare. Comunque ho poi fatto lì. Poi alla fine, sai cosa è successo? Che la San Pellegrino, Gino Barti, un altro forte, sono tutti morti, ha messo in piedi la San Pellegrino, una società, tra i quali c'era Coppi che aveva 40 anni, io ne avevo di 25. Insieme a Gaiardoni di Milano, che ci sentiamo ancora adesso, lui è del 39, è stato 3 volte campione del mondo, 2 Olimpiadi ha vinto. Lei è stato a qualche Olimpiade? No, niente, no, solo qui in Italia, perché alla fine ho fallito, perché... Campioni del mondo? Campionati del mondo? No, per andare Campionati lì... europei? No, perché lì c'erano le selezioni. Ha corso tanto ma non li passava? Bisognava arrivare e Non fare i passava a tempi, selezioni. ma c'era sempre gente che andava più forte di me. Ah. E comunque Capisci? alla settimana, quanto ha detto, 200 km in settimana va bene anche. E io in media facevo dai 650 a 800-850 km al mese. E per settimana vieni... Fai il conto, 200. 18 km più un 50 alla fine settimana, io mi allenavo tutti i giorni, più andavo una volta al giovedì in pista, che facevo le ripetute, perché lì facevo quelle sono ripetute. Quelle. Va bene, io vado. Ecco, allora vai. Allora vieni la notte. Ecco, comunque su internet basta che... Sì. Io guardo su YouTube. Hai figli? Hai dei figli? Se ho dei figli, sì, e se ne capisce. Sicuro che conoscono YouTube, perché ecco. lo guardano con telefono. Sì. Ecco, sì. Si chiama YouTube. YouTube. Sì. Me lo marco. Dice a suo figlio, lui sicuramente lo conosce. Sì, pratico. E lei schiaccia il mio nome, cognome e il mio canale. Però io non so quanto lo metto, questo mese, prossimo mese, da qualche mese. Ecco, Quando... c'è adesso è spento adesso. No. È vero che c'è. Ok.
che allora dicevo, io ho lavorato 40 anni alla Fiat, però sono entrato come operaio, no? E prima lavoravo in segreteria con mio padre. E poi ho conosciuto non è un prete, è uno che insegna, che dalla Bassa Italia era amico intimo col Presidente della Repubblica Giovanni Leone. E io e mio fratello qui lo portavamo a destra e a sinistra perché suo nipote aveva sposato una sorella una sorella di mio fratello. E lui dice: dove lavorate voi? Alla Fiat, volete un miglioramento? Magari fa. Allora mio fratello l'hanno fatto capo squadra, no? E io ho chiesto di andare all'ufficina 88. All'88 era dove c'erano 4 impiegati a tua disposizione, però lavorando sulle linee guadagnavi 45-50 mila lire al mese allora, io parlo di 6. In euro quanto? E in euro la metà, 20.000 euro? 22 euro. Al mese? Sì, erano 50. No, o 200. Allora nel 76 prendevi 45. Ma era poco? Era più o meno lo stipendio di adesso, un po' meno forse. Ma adesso quanto lo prende? Adesso gli operai prendono 1200-1300 al mese, no? Sì, perché quella volta il euro era più il dollaro era più basso della lira. Comunque all'ufficina 88 amici guadagnavi 800.000 lire al mese, sulle linee 45-50.000, là 800, più ti davano ogni 3 mesi una vettura nuova senza pagare. Una macchina nuova? Sì, perché lì... Ogni mese? Lì. Potevi cambiare la macchina? Ogni 3 mesi. Ogni 3 mesi te la lasciavi giù, ne prendevi un altro nuovo e non spendevi niente, no? Ecco perché. Però con una spinta del genere, con la spinta del Presidente della Repubblica, capisci? E allora lì sono andato fino a che sono andato in pensione e praticamente io alla Fiat ho licenziato 51 persone perché c'erano gli ingegneri che anche sulle vetture potevano sbagliare se io davo i voti, no? Ogni venerdì arrivava il direttore, non il cappuccino, erano troppo bassi, arrivava il direttore e facevamo vedere quello che si trovava sulle vetture. Se io davo un 20 era sospensione 3 giorni, se davo un 50 era licenziamento in tronco e quando davo il 50 c'erano degli ingegneri anche venivano licenziati, in totale ne ho licenziati 51. A me mi chiamavano il Corvo Nero perché ero sempre vestito di nero. Io quando andavo su per le linee, che erano centinaia di macchine, no? Dicevano, quelli che avevano i telefoni, i capi che erano sulle linee, attento che è uscito dall'ufficio il Corvo Nero, che sarei stato io, no? E io mentre passavo, loro facevano così, buongiorno, io non dovevo rispondere al saluto, perché mi hanno detto, non devi rispondere a nessuno, il primo a essere licenziato sei tu. Ero diventato, tutti avevano paura, no? E allora mi sono preso questa soddisfazione e sono andato in pensione nel 1900 a dicembre 1963. Ma il poliziotto non l'ha fatto? Mai? No, il poliziotto no. Perché fa così tanto sport? No, non c'entra, il poliziotto non c'entra. Sì, io già Però correvo. lei è una come poliziotto? No, ma per andare in polizia, sì, ho anche pensato a quello, ma non era il mio campo. Ma lo sport l'ha fatto solo per divertirsi, così per forma? No, lo sport avevo 14 anni, avevo una bicicletta. O voleva vincere qualche gara mondiale? No, assolutamente, no, sono partito così. Avevo una biciclettina piccola e poi mio padre mi ha comprato una bicicletta nuova, insomma, seconda mano, ma da corsa. E poi ho visto che lì pedalavo abbastanza bene e dal 1948 sono andato avanti fino a che sono esploso, però nel 1952, dopo 4 anni. E dopo 4 anni, avendo vinto 18 gare, come ho detto prima nell'intervista, la Freus era squadra di professionisti, fra i quali c'era Kubler e un sacco di altra gente che tu non conosci, e mi hanno assunto. Ho fatto 3 giri d'Italia con Kubler, poi nel 1960 dovevo andare alla San Pellegrino di Gino Bartoli insieme a Fausto Coppi, Sante Gaiardoni,
Se no che Coppi è andato in Africa insieme a Gemignani, Bobetta, Anquetil, che era della mia classe, ha preso la malattia e è morto. Gino Bartoli, campione forte di ciclismo, vedete, quelli che sono qui in Italia lo conosco tutti perché è un nominatissimo, sia Coppi che Bartoli, e sanno che non ha più messo, morto Coppi, non ha più messo in piedi. E da quel momento lì, io il 4 di gennaio 1960, io col ciclismo ho chiuso. Ho chiuso perché morto Coppi non ho potuto andare. Ho lasciato passare un periodo di tempo, mi sono ingrassato e poi ho visto che mio nipote è andato a fare il trofeo Topolino in pista e ha vinto il trofeo Topolino, ma dico che cos'è? Corrono? Io non sapevo cos'era l'atletica, il podismo. E allora mi sono messo a provare anch'io, però le prime volte avevo sempre le caviglie gonfie, no? Perché non ero abituato. Quando che io mettevo il piede su, il sangue non arrivava e mi si gonfiavano le caviglie. Allora sono andato a fare una visita allo stadio comunale di Torino e dopo 11 visite, il professore mutandine, caviglie gonfie, mi guarda quasi con disprezzo, faccio non sono idoneo. Ma chi l'ha detto? No, lei non solo nelle gare di 10 km, ma le super maratone a correre a piedi, hai capito? Io ho fatto tutto quello che Ma ha detto il dottore che correva poco, che deve correre di più. No, è che io ho le qualità per correre e vincere. E infatti è successo che... Si gonfiava perché correva poco. Sì, quando correvo a piedi. No, perché non ero abituato a correre a piedi. Ma poi fra quanti anni è passato questo dolore? No, ma passava, io andavo da quelle donne che aggiustavano i nervi e stavo 3, 4, 5 giorni una settimana, massimo 15 giorni, poi passava, però ci andavo a correre e mi si gonfiava perché non ero abituato. E quanti anni così ha tenuto? Che andava a correre gonfio? No, tanto 6-7 mesi, non di più. All'inizio, sì. Poi è passato. Sì. Poi mi ha fatto la tabella di marcia il professore che mi ha visitato per ultimo per fare una 100 km. Io sono andato a dicembre e a marzo avevo già fatto la prima 100 km dove sono arrivato 11° assoluto, già la prima 100 km. Ma quando fa 100 km si fermava un po'? No, quasi io, no, perché i primi, allora, la Cassa di Risparmio di Torino pagava 200 milioni, però voleva avere 20 corridori che facevano il tempo. E io, essendo nei primi 10... Arrivando in primi 20 pagava? Ci davano dei soldi, sì, io ho preso una barca di soldi lì a fare 100 km perché arrivavo sempre nei primi, no? Ma non ho mai vinto la Torino San Vincent, quello non l'avevo mai vinto, però mi pagavano, sono arrivato fino a guadagnare 8 milioni per gara, 8 milioni. In euro sarà... 4.000 euro, no? Però in quel tempo era molto più di adesso. Erano soldoni, sì. Una macchina quanto costava? E in quel periodo lì una 500 Fiat veniva sulle... Io ho preso la 500 nel 65, però lì eravamo già nel 76. Ma nel 65 l'ho pagata 345.000 solo. 300.000. Lei prendeva 8 milioni come 10 macchine? Ma nel 76. Lì era 65 quando ho preso la prima 500 io. Nel 76 era tantissimo allora. Sì, 8 milioni. E così allora è iniziata così la mia storia, ma non avevo nessuna intenzione. Poi nel ciclismo ho appunto morto Coppi, ho smesso anch'io, ho lasciato correre e poi ho visto che facendo queste visite che mi hanno detto che io sono abituato, non mi sono più fermato, sono arrivato ancora adesso. Io tutti i giorni praticamente, io mi alleno tutti i giorni e non ho mai niente. Perché adesso quanti chilometri fa al giorno? Allora faccio un minimo di 7 e un massimo 18. Correre o camminata? No, quasi sempre di corsa. Oggi cammino perché... Ogni giorno 7 chilometri? No, un minimo di 7 e un massimo, meno di 7 km mai. E quasi tutti i giorni. Quando piove no, perché una volta anche quando pioveva andavo lo stesso. Adesso invece
E quindi un massimo faccio. Allora, quando io parto di casa, che abito al villaggio, e faccio San Giglio, La Mandria e ritorno sono 16. Se passo da Giuletto sono 18. Se invece parto da casa Ma faccio... tutto in pianura o anche No, salite? salite, c'è anche salite. salite. Se io parto qui da casa, faccio casa Brione dopo 3 km, vado a Val della Torre e c'è tutta salita andare su. Quando arrivo a Val della Torre continuo, vado al mulino e posso attraversare quelle montagne lì e scendere di qua anche. No? Quindi c'è una salita da Val della Torre che va sul punto del Mucinese dall'altra parte e scendo di qui. Ma quando faccio quel giro lì sono 32 km calcolati. E quindi adesso no, non faccio più quel giro lì. Però anche adesso tante volte faccio 18 km e vado sempre da solo perché me la meno come voglio, capisci? Se io voglio correre e andare forte, spingo, se voglio andare piano, vado piano. Se invece sei in compagnia di altri, c'è sempre la sfida, capisci? E allora, Va bene, io vado. bene, ci vediamo. Se vieni da queste parti, può darsi che ci vedi. Io vengo quasi tutti Va i bene. giorni qui. Forse una volta vengo anche con la bici. Sì, con la bici, se vieni verso le 10 così ti trovi quasi sempre qui. Va bene. Bene, grazie Ciao. e buona salita. Grazie. E calcoli se vai su già con un buon passetto ci va 1 ora e 30 a salire. Io penso che del 78 ho un personale di 51 e 11. Ha 51. fatto tutto il giro partendo da sotto dove c'è adesso mi sembra che c'era la banca lì prima, che c'è quel pezzo. Va bine. Saluto, ciao! Ciao, ciao. Iată, m-am eliberat eu de Renzo. El mi-a povestit tot istoria vieții lui de ciclist și de atlet. Și acum eu mă îndrept spre locul nostru, unde eu voi începe turul meu pe Cole Musine. Aici mă încălzi și apoi pe urmă încălzirea durează undeva 30 de minute. Pe urmă mă plimb vreo 20 și apoi încep să alerg. Iată, eu am terminat gimnastica și acum mă îndrept spre Col Monte Musine, Col Musine. Aici pe semn scrie 2 ori și 20 și acum mă voi plimba undeva 1 kilometru și jumătate și pe urmă alergare. Iată, eu mi-am luat și bastoane. Temperatura s-a ridicat undeva la 25 de grade. Când făceam gimnastică, mi-era foarte cald. A ieșit și soarele. Din cauza la veteranul atlet, ciclist, atlet, el m-a reținut undeva jumătate de oră. Am pierdut o oră în total. Iată, la început nu e prea abrupt. Am luat partea asta. Sunt două cărări. Cărarea asta e mai ușoară de suit. Nu e prea abruptă. Iată, în partea stângă
Vedem o câmpie așa cu iarbă. Unde în spate de dormit cu palatca chiar de venit. Sunt măsuțe de mâncat. Grill, nu știu dacă spate și de făcut. Dar jos la parcare poate și s-ar putea. Sunt și păsărele, ca de obicei, în pădure. Acum eu undeva 15 minute eu mă voi plimbla. Pe urmă o oră voi face plimbare nordică. Asta e un fel de fugă cu bastoane. Și apoi voi alerga fără bastoane și în jos eu voi folosi bastoanele, fiindcă e foarte abrupt și mă vor ajuta să nu cad jos. Bastoanele e bine de folosit, fiindcă ele ai un sprijin și ele scad 50% din durerile de spinare. Iată, cine leargă des, ei cunosc așa durerile de spinare. Chiar pe unii și îi paralizează. Iată, ca să n-aveți așa dureri, folosiți bastoanele, chiar și când alergați. Un sprijin, asta vă ține. Iată, eu filmatele undeva le fac câte 6 minute, să le pot pune pe YouTube. Cazilete e un sătuc lângă Torino. Eu undeva de acasă am făcut 40 de minute. El e aproape de autostradă. Aici nu sunt munți, așa, pădurici ca la Moldova. Vedem că nu-i tare abrupt. Filmez puțin plimbarea. Dacă vă interesează gimnastică care eu o fac înainte de așa un antrenament, eu pot să vă arăt. Să vă fac un video special cu gimnastică. Deci eu am mai multe tipuri de gimnastică. Dar înainte de fiecare antrenament, când alerg, eu fac numai pe asta. Deci fac o gimnastică așa normală, cum la educația fizică. Și apoi e un fel de exerciții statici. Iată, când fac video, eu nu reușesc să încarc bateria. Se începe cărărușa mai abruptă și eu închid să încarc baterii. Deci dacă vă interesează exercițiile, eu pot să vă spun. Am și exerciții care pentru restabilire și pentru diversi mușchi, care eu le-am luat de la
diversi fizioterapiști și de la diferiți sportivi. Le-am unit, le-am provat, le fac singur și un efect oarecare de la așa exerciții este. Primul efect asta va menține fizicul în viață într-o stare tânără. De la așa exerciții puteți întâlniți cu 10 ani. Chiar atletul ciclist m-a întrebat dacă ai 24, eu nu, 39. El aleargă mult, dar asta dânsul numai l-a îmbătrânit și l-a chinuit tare. Adică sport nu trebuie mult de făcut. Încă el avea interesul de a câștiga competiții, bani. Dar pe cine nu interesează banii și competiția, face sport cu cât mai puțin și cu zile de pauză. Și iată, în zile de pauză faceți așa niște exerciții. Ori dimineața, la amiază și seara. Iată, eu mai am încă o minută de plimbare și strada s-a împietrit, s-a strâmtat, e mai îngustă și în 15 minute am mers aproximativ 1 kilometru. Adică mai sunt vreo 4 km. Iată, să trecem de la plimbare la fugă. Și mergem puțin. Domnul a spus că aici nu e de fugă, dar eu voi încerca să alerg. Iată, e interesant pe așa stres abrupte și grele de alergat. Asta de încă e mare efect din antrenament. Dar azi, având bastoane, va fi mai mult mai ușor. Uite și în strada, nu înțeleg, iată cărare. În luna septembrie, în Italia, la nord, e o lună, o spui, cea mai favorabilă pentru alergat la munte. În octombrie-noiembrie, dacă vă ridicați sus, de-a mai frig, găsiți zăpadă de. Dar în septembrie încă nu. Și nici nu e așa de cald ca în august sau iulie.
cu bastonele parcă ar fi ca cu schiuri. După 4 minute, eu deja s-a obosit. Bătăile inimii au sărit la 170 bătăi pe minut. Asta e destul de înalt. La 185 pe mine mă oprește. Deci, bătăile de inimă sunt importante când alergați. Și trebuie să vă cumpărați un ceas care vă spune bătăile de inimă. Și vă spune când momentul să vă opriți. Ca bătăile să nu se ridice prea sus. Trebuie să vă cumpărați așa un ceas care vă oprește în mers. Dar voi nu vă opriți deloc cu totul. Vă opriți doar ca bătăile astea măcar scadă 20 bătăi pe minut, mai puțin. Și bătăile de inimă trebuie să fie într-o limită. Asta, formula e asta. Deci înălțimea voastră, greutatea, kilograme, vârsta, se calculează și să facem un maxim. De exemplu, la mine maxim e 184. La 39 de ani, înălțimea 1,74 m și kilograme 88. Dacă eu am să slăbesc, poate bătăile vor crește. Asta depinde. Deja de vârstă nu mai poate depinde. De înălțime tot. Dar iată, de kilograme, dacă slăbeți, maximul ăsta să crește. Crește și veți putea alerga nu cu 184, dar cu 190 sau chiar 195. Iată, a spus drept moștenjelul că aici nu-i de fugă. Eu deja am 10 minute. Am viteza cum am mers. Iată aici cărarea care pe urmă înapoi. Va trebui să cobor. Și în vale se vede un lac. Vă spun, am viteza cum am plimblat primul kilometru. Dar aici e cu mult mai abrupt. Iată, un baston, dacă vă iese, trebuie să știți înapoi. Haideți să facem și puțină pauză.
Da. Deci aici eu mi-ai abrupt undeva de 3 ori ca parcursul unde m-am plimbat, prima, dinainte. Și desigur e foarte greu de alergat. Dar eu mă voi strădui să ajung totuși în așa ritm până sus. Iar ceasul ne arată că mai am undeva jumătate. Adică undeva 2 km. Eu auzi deja tot ud. Am crezut că va fi mai frig, ne-am luat școftă cu mine. Dar cred că nu voi avea nevoie să îmbrac coftă. Da, e cam abrută. Iată, bate și vântul. Simt răcuros. Dar încă e cald. Încă e cald. Eu unde alerg, unde stau, unde merg. Încă am o durere în picioare. Deja. Iată, copaci am adică. Bătăile inimii s-au ridicat încă și mai sus. Ajungi sus, voi face puțină pauză. Vreau să filmez niște bundărași aici. Este un bundar de munte. Poate fi de cel care noaptea luminează. El îl ducem la dânsul o gradă în iarbă, verde ca iarbă. Lăsăm în pace și mergem noi mai departe. Iată, am ajuns la o cărare, că e foarte deja. Iată, prima kilometru 20 de minute, 19 minute și jumătate. Iată, în partea asta se vede așa
un land di piante, di păduri, feici di păduri în italiane. Eu sunt aproape totul ud, dar continuu să alerg. Am ridicat puțin camera să vedeți strada mai bine, fiindcă aici s-a început foarte, foarte abrupt. Nu reușesc permanent să alerg. Un pas, doi alerg, un pas mă opresc. Da, foarte abrupt. Înapoi, altă stradă încă și mai abrupt. Dacă observați jos, se vede lacul și satul Cazilete. Mergem mai departe. Dar aici e foarte abrupt, fără pauză, nu merge. Am 26 de minute. Undeva 1 km și 200 de metri. Vă pare puțin, dar da, așa o înălțime. Și mai am încă undeva aproximativ 1 km. Aici da, de alergat aici. Nu prea e cazul. Dar cu bastoane e mai ușor. Nu rog când văd bastoane. Iată, deja începe să se conturează muntele. Mai puțin alberi, mai puțină faună și tot mai petros și mai brut. Iată, dacă nu mă greșesc înainte, drept înaintea noastră, e vârful. Cred că e mai mult de jumătate. Alerg încetișor.
unde pot alerg, unii prea abrupt sar. Așa, ridic de-abia. Mai tăiem un colț. Iată, am ajuns lângă o antenă. Eu mă simt cam obosit. Cu ajutorul bastoanelor reușesc să mă împing mai sus. Cum ar fi cu schiuri. Am încercat fără, dar e foarte greu. Deodată sunt dureri în mușchi, la picioare, la spină. Ciao. Nu știu ce camera s-a oprit singură. Poate că am apăsat-o. Întâmplător și ea s-a oprit. Aici intră și pădurici. La Musini e verde până sus. Un munte de piatră acoperit cu țărn, cu pământ. În pădure am ajuns la așa nivel cât de nu e abrupt, unde se poate alergat în voi, fiindcă până acum a fost tare greu să ridic. Iată pian la sister. Con le bassette. Musine, non si vede.
Ne-am încurcat la stradă. Oricum ajung pe sus. Deamul sunt undeva la 1070 de metri. Col Musinii la 1100. 50, încă 100 de metri. Frecvența cardiacă 189, băieți. Trebuie de dat în jos. Deci când aveți frecvență maximă, care depășește mai ales, puteți să simțiți așa un frig în voi, o răceală. Și de parcă o anemie. Nu am miței, dar iată, am scăzut la 160 în timp de 20 de secunde. Am mers mai încet și deodată o scăzut. E și normal ca la urmă frecvența cardiacă să fie înaltă. Primii 5 km frecvența cardiacă, chiar dacă alergați și repede, nu prea e înaltă. Pe urmă e după 5 km. Pe urmă depinde de atlet, de persoană și fel de inimă are. Dacă e antrenat, dacă nu. Și iată, cred că mai am ultimii 200 de metri. M-am oprit puțin să beau puțin apă. Apa din rucsac, chiar dacă temperatura undeva la 15 grade, apa are undeva vreo 25. Mi se pare foarte caldă. Asta e bine, fiindcă când faci sport, gâtul puteți scăpătați o angină chiar. Glandele puțin se umflă, fiindcă respirați aer rece și respirați mult prin gură, fiindcă prin nas nu prea reușesc să respir. Iată, am ajuns într-o oră 6 minute. Atletul a spus că el a suit dealul ăsta când era tânăr, în 51 de minute. Și iată, am ajuns. Și iată, vedeți acolo jos priveliște. Uitați. Dau camera mai în jos.
Aici fac o pauză de vreo jumătate de oră și apoi mă cobor înapoi. Iată, facem un tur prin prejur să vedem Iată, eu aici am schimbat eu că era tătut și vă arăt cât apă din trânsul ies. Că uitați, da, nu prea. El e ud, gheolcă. Și acum vreau să vă arăt crucea. Este o inscripție pe dânsa și chiar și o videocameră vedem aici. Pe inscripție scrie Crux avec spes unica. Da, nu prea se vede. Mai bine dacă era jos. Sus, nu prea. Iată, nu trebuie caziletic, campul sportiv, o oră jumate. Înapoi vedeți mai iată acolo sus o cameră cu baterii solar. Urmează cruce și nevastă cruce. Aici un fel de desen. Să vedem ce spune. Ana zona. Oh, un deltaplan. Это așa deltaplan fără zboară fără gaz, fără benzină. El are aripile foarte lungi și cu ajutorul lor se menține în aer. Aici pe desen nu se înțelege ce e asta. Ori o plantă, un cuțet, niște cerci, o petală. Aici am o suc de bine. Fac o fotografie. Am luat cu mine apă. Mai beau câteva gâturi. Mi se pare că s-a terminat. Nu, că chiar mai este. Da, tubul dacă să-mi dă. Trebuie la vale ca apă să fie. Tubul s-a îndăiat. Da, cred că e pe sfârșit.
Iată deltaplanul încă o dată trece pe lângă mine. Haideți să-l vedem. Și iată din nou cruce. Iată, eu m-am uscat, am pus la urechi șerfuleaț ca să nu mă doară de data asta urechile. Și cred că puțin sus așa mă plimbă ca să-mi treacă durerile oboseala. Și de aici plecăm înapoi. Iată, eu controlez camera, vreau să o pun pe cap și ca să nu o scot de orice dată cu telefonul, să o pun în funcțiune. Iată, eu cu ajutorul telefonului voi controla camera, fiindcă eu am instalat-o pe cap și ca să nu scot de fiecare dată de pe cap, țin telefonul în mână, adică aproape de mine, în geantă, și în așa fel eu voi putea face video cu ajutorul telefonului. Și iată, am început să mă cobor la vale. La început folosesc bastoane. Cred că le-ai folosit tot parcursul. Cam greu de avut control la tot asta. Traseul înapoi, acum va fi foarte ușor. La kilometru 3
Da, undeva de jos 3 km. Kilometri și ceva. Poate voi reuși să întreb pe cineva. Persoanele care se dădeau jos. Am făcut prea multă pauză. Undeva 30 de minute. Da, așa cum am plănuit. Deci, fără telefon, trebuie să mă opresc, să mă uit la cameră dacă filmează. La piept e mai ușor de văzut. Așa nu mai se aude tâc cum țâuie. Pe parcursul l-am filmat când l-am însuit. Deci închidem camera așa, voi filma ceva care nu am văzut. Iată de aici, Cazilete, campul sportiv, o oră și 15. O oră și 15 dacă parcurg traseul mergând. Iar dacă alergând, undeva în jumătate. 30 de minute și jos. Iată, se începe prăpastia la vale. Alergând, cred că cu ajutorul bastoanelor. Voi termina repede. Da, la vale eu nu sunt nici obosală. Aici merge alte presiuni în picioare. Deci dacă la deal simțim durere, la tălpi, aici simțim puțin la genunchi și mai sus. Iar la deal simțim de la genunchi în jos dureri. Iată, asta e bine. Fiindcă la atletică noi, când alergăm la stadion sau în parc, noi avem alte senzații și simțuri. Și lucrează altfel mușchi. Dar iată, la trail running el
cu mult. E altă presiune, o altă senzație. Mușchii lucrează mai intensiv la deal, de la genunchi mai jos, și mai intensiv la vale, de la genunchi mai sus. Iar când alergăm la stadion, îi lucrează concomitent și asta împarte presiunea pe picioare și noi nu simțim așa tare partea de jos ori partea de sus, simțim tot piciorul și oricum n-l simțim așa tare. Doar de un începător poate să simte, dar unul care aleargă zi de zi, el iată, am crăpat bastonul. Iată așa. Da. Am crăpat bastonul, băieți, în două. Asta e tragic. Baston de 100 de euro. L-am rupt în două. Carboniu, cât o ținut două. Trebuie să mă opresc. Îl băgăm înăuntru și merg mai departe cu doar un baston. Bastoanele mele de la Sfix. Carboniu, nu știu ce carboniu mai este, ce este. Asta e paie naturală. Nici paiele nu se rup așa de repede. Iată, eu m-am oprit, am pus bastonul la șort și din urmă la maninat. Bucățile rupte, eu știu, le duci la magazin, poate le putea repara, dar nu cred. Voi încerca ceva să fac, dacă nu, voi schimba cu altele. Cu un baston vine mai greu, dar vă închipuiți, fără era încă și mai greu. Da. Bastonul are undeva 2-3 ani. N-a făcut tare mult cu dânsul. Două-trei plimbări și e rupt. Tam 10, vreo 5 minute m-am oprit până și l-am pus. Așa fel până jos nu cadă. Deci eu la șorții ăștia noi, Adidas, am din urmă un fel de, ca un fel de două
răzâni și așa dispus, în care eu pot să bag bastonul. Și cu ușurință, dacă eu când n-am nevoie de el, îl pun din urmă și pot merge, alerga fără baston. Iar când e necesar, îl scot și merg mai departe. E abrupt, bastonul eu îl folosesc cam permanent. Mai bine dacă să aveți cu voi încă o pereche de bastoane. Și iată, în așa cazuri, când se rupe, ați scos bastonul de rezervă și îl folosiți mai departe, fără ca să vedeți vreo diferență. Dar eu acum trebuie să mă cobor cu un baston iată, kilometru 4. Am undeva total 2 ore. Iată, am trecut antena, am trecut locul unde m-am întâlnit cu fetele și iată în cale încă un călător. Cu un baston e mai greu, n-am fost atent, l-am rupt în 2. O ținut un an 2 și s-a rupt. Swix spun că e calitate superioară, dar nu prea. Iată în cale încă 2 călători. Iată fata cu baston. Fata e din Rusia, băietul american, e englez, ori din altă țară. Vorbesc în engleză ca să înțeleagă limba internațională.
Și iată, mă cobor tot mai la vale, undeva la 4500. Mai am vreun kilometru. Iată o altă problemă care eu am azi. Mi-a intrat iată o piatră drept în crăsovcă. Красавшие de măs vechi, cum de scos că o sunt. Să încerc cu baston. Piatra trebuie de scos, că sunt la picior. Iată, cumva așa, să-l scot eu de aici. M-am descălțat desculț, dar nu reușesc să o scot. Trebuie cu un cuțet. Ori cu altă piatră. Căutăm o piatră. Iată, uitați-vă ce piatră eu am scos. Uitați. I-au intrat undeva atâta. Jumătate în crăsovcă. Și mi-a făcut o gaură. Aruncăm. Îmbrăcăm crăsovca. Și mergem mai departe. Crăsovșile vechi, tălpile de-am sărot. Și din cauza asta talpa devine mai moale și încep a intra pietre. O, iată acum mai bine. Eu nu înțelegeam și mă doare pe mine. M-a oprit odată, am scos toate pietrele dinăuntru. Văd că durerea continuă. M-am mai oprit odată, iar am scos, am văzut că nu iese nimic, dar durerea este. Și a treia oară am scos crăsovca, am întors-o la talpă și când am văzut piatra m-am speriat. Abia am scos-o. Lungă undeva 2 centimetri. Colțunul puțin gros astăzi și eu n-a ajuns până la piele, dar durere am simțit. Și iată, eu am ajuns la nu știu ce a soțuit, dar eu am la 47. Ok, mergem mai departe. Undeva sunt la sfârșitul traseului. Iată perechea eu care am văzut-o la deal, care mi-a spus că mai am 500 de metri. Ca tare de acolo mai era 1 km 500. Ei s-a greșit, fiindcă ei au vrut să ridice, dar până la urmă n-au reușit, că e prea abrupt și s-au așezat aici. S-au așezat ei bătrâni. La bătrâneță e așa. Iată atletul cu care m-am întâlnit astăzi. Dacă are 87 de ani, el aleargă. Dar el s-a antrenează toată viața. Adică dacă te-ai antrenat toată viața, ai reușit să alergi și la 80 de ani să ridici așa un deal. Și iată aici drumurile se dispart în două. Eu voi lua la dreapta. Drumul al doilea e puțin mai lung.
și e mai abrupt. Deci la vale e mai ușor să-l faci decât la deal. Iată, kilometru 5 a sunat. Mai am 1 kilometru și sunt la sfârșitul traseului. Iată, filmez din traseul nou. Și acum merg puțin, fiindcă la mine frecvența s-a ridicat la maxim. Acum s-a coborât și continui să alerg. Deci eu mai alerg 1 kilometru și pe urmă 1 kilometru plimbare. Plimbarea după fugă e necesară pentru ca să vă restabiliți respirația, dureri musculare, dureri în mușchi, în picioare, în spinare. Și apoi eu după plimbare mai fac vreo 5 minute de exerciții. Exerciții după fugă. Eu tot pe YouTube le-am găsit. Nu știu, am găsit o pereche de exerciții și le fac. Eu am văzut că mă simt bine de la ele și continui să le fac. Nu știu, dacă mai găsesc ceva pe YouTube, poate schimba exercițiile. Exercițiile nu sunt noi, eu le-am mai văzut, dar nu erau așa precizate după și înaintea la ce de făcut. Noi le făceam la fotbal, la încălzire, ori după. Frecvența iară se ridică la 180. Eu pe moment trebuie să mă opresc ca ea să coboare. Iată, cărarea, coboară. Aici e mai dar nu e atât de abrupt cum au spus. Voi vedea în continuare. Important eu să ajung tot de acolo de unde m-am pornit. Iată traseul 2, el așa mai nespos, dar e calitate mai bună, mai ușor de trecut. Până acum, nu știu, poate pe urmă să începem abrupt, fiindcă au spus că e foarte abrupt. Cum mi-a lămurit mie o persoană la început. Până ce mi se pare ușor. Mai ușor chiar decât primul. Și iată eu deja la vale. Vedeți crucea în deal, unde am fost noi. Da. Aici nu e atât de abrupt cât e de strâmt, îngust așa. Nu prea iese loc. Trebuie să aveți niște ciorapi lungi, că iarba poate să vă piște la picioare. Iată, eu mă aflu undeva la 5 km și 800, 2 ore și 23.
Nu, asta cu pauză, cu totul. Da, nu văd eu aici nicio așa de abrupt, de tare, cum au spus. Și iată se vede satul deja. Câmpuri, siere. Iată acolo pe un deal un castel așa, turistic. Veniți la Cazelete și-l vizitați. Da. Împrejur la Torino sunt foarte multe sate care, desigur, puțin au auzit de ele. Eu singur nu le cunosc. Dar ieșind așa la una la alta, eu cu încetișorul voi vedea tot pe muntele și respectiv alte țări. Iată s-a început parcursul puțin mai abrupt. Dar oricum nu e așa de abrupt cum prima parte. Cum traseul din partea din nord. Da, aici așa e abrupt puțin. Și iată, sunt la kilometru 6. La vale 1 kilometru, undeva în 12 minute. La deal 20-25. Aici bastonul nu mai trebuie. Alergăm cu dânsul în mână. Și îmi pare că mai am puțin și ajung la locul de start. A, iată unde am ajuns. Am ajuns la Poiana. Și iată. De aici eu mă voi plimbla. Iată Poiana. Măsuțe. Un robinet acolo cu apă. Un coș de gunoi. Și chiar grill. Grill se poate făcut aici. Da, nu rău. Venim odată la făcut grill aici. Și iată locul de start. Aici mă opresc, mai fac niște exerciții, vreo 5 minute. Și apoi m-am pornit acasă.
bilet. Mi-a rămas ultimul minut chiar la cameră. Parcă am programat. Am folosit azi o schedă de 64 de giga. Undeva 2 ore de film cu 2 baterii. Pe una am încărcat-o. Și iată, vă arăt pe hartă unde eu astăzi m-am ridicat.